Numele meu este Gabriel Georgescu și vreau să împărtășesc cu voi secretul profesiei de arhitect. Ce reprezintă pentru mine o casă de vis? Pe primul loc sunt oamenii. Casa pe care o puteți vedea în spatele meu emană căldură, simplitate și armonie. Toate aceste aspecte au un impact pozitiv asupra vieții beneficiarilor. Îți prezint un proiect realizat de noi. Dacă și tu te regăsești în armonia lui, înseamnă că ești printre cei a căror principală motivație este visul la libertate și independență. Motivații pe care le presupune o casă în relație cu natura, nevoi ale acestei perioade pe care o traversăm. Casa ta de vis ar trebui să fie situată în afara orașului, unde găsești pacea și fericirea interioară. Trebuie să aibă caracteristicile pe care le reprezintă lumea ta, iar locația, designul interior și exterior să te reprezinte pe tine și mai ales să fie oglinda personalității familiei tale. Acesta este și motivul pentru care fiecare din proiectele de casă realizate de noi, echipa Arhitect Gabriel Georgescu, este realizat personalizat, pentru că știm că visurile fiecăruia dintre dumneavoastră sunt diferite.